Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată vom avea doar o singură variantă de răspuns. Și să vedem, încercăm să aflăm cât mai multe detalii din ceea ce ține de relația voastră, situația voastră și așa mai departe. Important că voi vă gândiți la o persoană, dacă vreți persoana cu care sunteți în relație sau poate ați fost în relație, cine știe. Da? Fiecare vă puteți gândi la orice persoană doriți voi, da? Ideea este să vă gândiți doar la o singură persoană. Păi hai să vedem care este situația voastră în acest moment cu această persoană. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile. Da, în trecut, văd că între voi și această persoană, da, au fost și momente mai frumoase, nu a fost totul gri sau negru, însă se pare că în unele situații deja relația s-a sfârșit. Dar vom vedea exact despre ce este vorba. Și o să mut aici așa ca să se vadă cărțile. Păi mi-e foarte clar aici faptul că aici majoritatea dintre voi, da, nu toată lumea, oricum țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, însă văd că sunteți foarte mulți care în acest moment mai comunicați doar prin intermediul mesajelor, prin intermediul rețelelor de socializare sau poate că în unele situații sunteți inclusiv blocate pe rețelele de socializare, dar totuși ați găsit o mică portiță în a urmări contul persoanei respective sau poate cealaltă persoană vă urmărește vouă contul, ceva de acest gen. Ideea este că voi vreți ca cealaltă persoană să lucreze mai mult la relația dintre voi doi. Vreți ca cealaltă persoană poate să schimbe anumite lucruri pe care le-a făcut în trecut și nu au fost prea drăguțe. Voi ați discutat, cred că, cu această persoană problema asta, însă această persoană se simte totuși amenințată cumva din partea voastră, nu știu de ce, cu toate că normal n-ar avea motive, dar prin ceea ce ați spus voi, consideră că nu are nimic de schimbat la el sau la ea, ci că schimbările trebuie să le faceți voi. Și oricât vă zbateți voi în acest moment să îi explicați celelalte persoane că trebuie să facă anumite schimbări, că trebuie să facă anumite lucruri pentru voi, cealaltă persoană nu vrea să înțeleagă lucrurile acestea. Energia voastră văd că este o energie de relaxare în acest moment, adică cumva ați trecut peste aceste neînțelegeri cu partenerul sau partenera sau cu această persoană, cum vreți voi să o numiți, da? Și cumva, voi în acest moment vă gândiți la o călătorie, vă gândiți la o detașare în totalitate de această persoană, dar văd că vreți să și călătoriți unii dintre voi sau unele dintre voi. Poate că vă gândiți, nu știu, să mergeți, poate cu ocazia sărbătorilor, într-un alt oraș sau poate într-o altă țară, așa o mică vacanță pentru această relaxare și detașare în totalitate de această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această etalare. Aici se pare că voi probabil în zilele acestea ați avut o discuție destul de directă cu cealaltă persoană. Dacă cumva nu ați avut încă această discuție directă în această perioadă, să știți că o veți avea foarte curând, poate chiar în următoarele zile.
Ideea este că aici ceea ce urmează să se întâmple, se întâmplă pe repede înainte. Dacă voi ați crezut că ați scăpat în totalitate de această persoană și că această persoană nu o să vă mai contacteze, să știți că de contactat vă contactează. Nu se pune problemă. Dar văd că voi în acest moment aveți așa cum spuneam, o energie de detașare. Parcă nu vă mai doriți această persoană atât de mult cum v-ați dorit-o înainte. Energia celelalte persoane, mi-e foarte clar că este o energie cam care stă să arunce cu săgeți. Ceea ce spuneam și puțin mai devreme, că oricât încercați voi să-i explicați acestei persoane că nu face bine anumite lucruri, nu vrea nici cum să asculte ceea ce vreți voi să spuneți. Această persoană, în primul rând, vrea să se țină ocupat sau ocupată cu tot felul de lucruri pentru a nu se gândi la voi. De ce? Pentru că în momentul în care se gândește la voi, intră într-o stare de disperare, intră într-o stare din aceea că ca și cum ar rămâne singur sau singură pentru totdeauna, ca și cum lumea îi se prăbușește, ca și cum încearcă să țină pasul cu toată lumea, dar parcă toți fug de el sau de ea. Și nu îi place această energie pe care o are de când nu mai este cu voi. Sfatul pentru voi este să așteptați să intre iubirea în viața voastră așa cum voi vă doriți. Pentru că nu cred că este vorba despre această persoană care vă poate oferi iubirea pe care voi vă doriți, ci din contră veți întâlni foarte curând o altă persoană care să vă ofere această iubire pe care voi vă doriți. Aici cred că există o situație în care o parte dintre voi veți avea niște semne pe data de 17 sau poate chiar mai repede, cine știe, sau poate la ora 17 sau peste 17 zile de când vedeți acest videoclip, da? Cum veți întâlni o altă persoană. Poate la început o să fie un simplu coleg de servici sau poate să fie un simplu prieten, dar care va încerca să se apropie de voi sub o altă formă. Posibil ca această persoană care urmează să se apropie de voi să fie zodia Vărsător sau Balanță, dar nu neapărat. Ce pot să vă mai spun despre cealaltă persoană este faptul că aici există o situație în sensul că ori se sfătuiește cu cineva din familia sa în legătură cu voi, dar cred că face și anumite ritualuri pentru a vă face pe voi să vă întoarceți la el sau la ea. Și pe lângă asta, cred că mai vorbim inclusiv despre faptul că poate merge la o altă persoană care face în tarot, în glob de cristal, în cafea, nu știu, ceva de acest gen, pentru a-i spune situația voastră și dacă cumva mai există vreo cale de împăcare, vreo speranță între voi doi. Ideea este că voi trebuie să fiți puternice și să mergeți înainte, indiferent de ceea ce face această persoană în acest moment. Dar haideți să vedem dacă totuși merge la o astfel de persoană și ce îi spune. Hai să vedem. Eu de asta vreau să văd dacă totuși este vorba despre cineva din familie cu care se sfătuiește sau este vorba despre o persoană care face cu cărți de tarot, ghicit în cafea și așa mai departe. Da, mi-e foarte clar că merge la o astfel de persoană. Ideea este că nu cred că merge doar la o singură persoană care face tarot, cred că cumva e ca și cum le ia pe rând, astăzi la cineva, mâine la altcineva și tot așa, încât fiecare îi spune varianta sa, pentru că e clar, și la tarot nu poți să rezonezi cu toată lumea și cumva în acel moment în care face turul, da, persoanelor care fac tarot, va fi foarte confuz, pentru că nu va mai înțelege nimic. De ce? Cineva îi spune albă, cineva îi spune neagră, cineva îi spune
realitatea, cineva nu-i spune realitatea, adică eu spune exact pe dos. În sensul că dacă această persoană la care voi v-ați gândit, nu știu, v-a jignit, v-a umilit și așa mai departe, sau și-a dorit să dețină controlul, îi spune exact pe dos, ca și cum voi ați fost persoana respectivă. Și atunci vine, vă contactează și vă spune, uite, de fapt, tu ești persoana care îți dorești posesivitate, tu ești persoana care își dorește autocontrol, tu ești care își dorește să controleze totul, tu ești persoana, dar de fapt lucrurile stau exact pe dos. Da? Deci aici un pic de atenție în ceea ce... De ce? Pentru că voi aflați că această persoană a fost la persoanele respective. De ce? Pentru că această persoană nu este genul de persoană care să stea cu gura închisă, ci vine și vă spune treaba asta pentru a se lăuda, dar în același timp și pentru a vă face să vă simțiți voi proști. De ce? Pentru că aici mi este foarte clar că această persoană, în momentul în care merge la aceste persoane cu tarotul, da, îi spune ceea ce vrea să audă. Și în momentul în care îi spune ceea ce vrea să audă, vedeți, e foarte fericit, cântă, e ca și cum vine și vă spune, nu știi ce bărbat bun ai pierdut, nu știi ce femeie bună ai pierdut, nu știi ce om minunat sunt, nu știi ce femeie minunată sunt, da? Pentru că nu ai avut răbdare să descoperi, pentru că nu știu ce și nu știu cum. Dar toate acele lucruri sunt spuse doar din cauza că persoana care a fost să-i ghicească i-a cântat în strună. I-a spus lucrurile cum a vrut să le audă, nu neapărat că acela este și adevărul. Aici fiecare dintre voi știți care este adevărul de fapt și de drept, fiecare dintre voi știți cum s-a comportat această persoană cu voi, fiecare dintre voi știți dacă această persoană v-a jignit, dacă nu v-a jignit, dacă v-a vorbit frumos, dacă nu v-a vorbit frumos și așa mai departe. Dar ideea este să fiți voi cu capul pe umeri, cum se spune, și să nu dați ascultare la tot ceea ce vine și vă spune această persoană. Bun, hai să vedem ce urmează să mai facă această persoană în legătură cu voi. Da, mi-e foarte clar că această persoană, aici depinde totul de voi. De ce spun că depinde totul de voi? Este pentru că, în funcție de cum acționați voi, așa această persoană se reîntoarce la voi. Pentru că aici mi-e foarte clar că în momentul în care voi respingeți această persoană, pentru că voi sunteți persoane cu intuiție, voi aveți semne, aveți vise în legătură cu această persoană, și vă gândiți că această persoană vine și vă contactează și așa mai departe. Ei, această persoană, dacă voi într-adevăr vreți ca această persoană să se schimbe, se va schimba. Dar depinde doar de voi. Pentru că această persoană așteaptă în permanență ca voi să faceți primul pas. În momentul în care vede că voi nu mai faceți primul pas, că voi nu-i mai dați dreptate, că voi nu mai sunteți acolo să îi ștergeți lacrimile, că voi nu mai sunteți acolo să-i pansați rănile, în momentul acela, abia atunci, această persoană poate să vină cu niște schimbări. Dar și atunci, voi trebuie să fiți în gardă și să vedeți dacă, într-adevăr, persoana respectivă s-a schimbat sau nu s-a schimbat. De ce? Pentru că altfel, tot voi veți regreta și veți fi supărate că i-ați mai dat o șansă acestei persoane și nu a meritat să faceți acest lucru. Hai să vedem dacă vă veți căsători cu această persoană. Dacă vă veți căsători cu această persoană. Dacă vă încăpățânați și vreți într-adevăr să vă căsătoriți cu această persoană, da, într-adevăr puteți, dar din punctul meu de vedere, da, puteți să locuiți împreună cu această persoană, dacă asta vreți, dar cred că este doar o situație de conveniență, nu neapărat o situație de căsătorie, de familie, cu copii și așa mai departe. Nu văd ca această persoană să-și dorească neapărat căsătoria cu acte, ci mai degrabă văd să fie doar așa, hai să o numim, prietenie de conveniență. Ne este foarte bine că suntem împreună, dacă se poate să
facem ceva împreună, dar nu foarte multe, că în permanență are ideea că dacă vă despărțiți, cine ia mai mult, cine ia mai puțin și cumva își dorește să acapareze cât mai multe lucruri de la voi, da? Și atunci ăsta e motivul și pentru care nici nu-și dorește să facă o căsătorie. Aici trebuie un pic de atenție. De ce? Pentru că n-ar fi nimic exclus dacă, de exemplu, voi uitați cardul pe masă sau voi uitați o anumită sumă de bani pe masă, să nu o mai găsiți, spunându-vă că a fost doar să ia 10 lei pentru o pâine sau să ia, nu știu, 10 euro pentru că a avut de plătit o amendă sau nu știu, ceva de acest gen, dar de fapt intenția acestei persoane era alta, de a lua toată suma de bani și dacă se poate fără să vă spună acest lucru. Deci aici, din punctul meu de vedere, voi trebuie să aveți un pic de atenție cu această persoană și bineînțeles că de finalul acestei etalări e în funcție de fiecare dintre voi. Pentru cei care totuși doresc să afle finalul personal, da? Mă puteți contacta în privat, în descrierea videoclipului aveți adresă de mail, număr de telefon, unde mă puteți contacta și, bineînțeles, contra cost, vedem care e rezultatul pentru fiecare dintre voi. Eu cam atât am avut de spus, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!